Orice regim comunist combate capitalismul, care este cea mai înaltă structură, formă economică prin care omenirea a ajuns să beneficieze de un grad de civilizație materială și spirituală necunoscut până atunci. Atenție, pe pământ nu există paradisul. Nu va exista niciodată o formulă de coagulare umană care să ne mute direct în paradis. Specia umană are tarele ei, natura umană are căderile ei, are lăcomie, are egoism, are o grămadă de lucruri care nu ne permit să transformăm pământul pe care trăim în paradis. Dar dintre toate formele de organizare cunoscute, capitalismul a reușit să aducă formele de binefacere cele mai mari. Nu vă lăsați prinși niciodată în propaganda anticapitalistă care a intrat în capul nostru în cele mai subtile forme de propagandă continuă. Ei bine, în timp ce combate comunism, capitalismul și îl discreditează, ei propun un regim, în schimb, propun o societate a mizeriei garantate. Dacă mâine toată planeta ar fi comunistă, repet, oamenii ar muri în câteva luni de zile de foame, pentru că socialismul nu este o formulă economică. Tot ce am trăit noi, toate țările care au căzut sub comunism, au trăit grație ajutorului dat de țările capitaliste pe care le înjurau. Toate. Nici o țară comunistă n-a reușit să trăiască prin resurse proprii. Uitați-vă la Coreea de Nord astăzi, ce joc interesant, în ghilimele, face omul ăla. Amenință și primește bani ca să mai aibă cu ce hrăni poporul adus în mizeria ultimă. În sfârșit, și ăsta e lucrul cel mai important, vorbindu-vă așa cum v-am vorbit, să nu credeți că am vorbit de pe pozițiile unei opțiuni politice, că am făcut politică cu dumneavoastră. A combate comunismul nu este o opțiune politică, ci o opțiune morală. Din punctul ăsta de vedere, Thierry Wolton, autorul acestei cărți, este unul dintre cei mai frumoși oameni pe care îi știu. Cartea lui e scrisă, cum vă spuneam, din iubire pentru oameni, din ideea că răul trebuie conștientizat pentru a te putea feri de el. Gradul ăsta de empatie îl au puțini oameni pe lume. Să-ți dai 10 ani din viață ca să le spui oamenilor să ferească de cea mai mare nenorocire care îi poate pândi, este o formă de dragoste pentru ceilalți. Și de asta a plâns ieri la radio. Vă mulțumesc!